La Coțofănești s-a prins acum, în clipa asta, acum, când am intrat în direct, s-a prins omul ăsta, a furat, uitați ce a furat omul ăsta, de la Baltă, de la Trotuș. De unde vine Trotușul, râul Trotuș. Nici de cum că de la pădure. Uitați, na. Dați mai departe să vedeți ce se poate întâmpla în comuna Coțofănești. Uitați, un bet amărât, n-are nici picior. Vedeți omul ăla din căruță bătrân, a venit cu nepoții, cu soția să aducă niște jăpi de la Trotuș, de pe marginea apei, și l-a prins poliția din păcate. Și cred că o să-l amendeze, nu știu ce o să-i facă, să-i facă dosar, îl bagă la furt, oameni buni, uitați. Îl bagă la furt, uite, femeia strigă, femeia strigă în disperare că îngheață copii, uitați, ăsta e infractorul, omul ăsta. Omul ăsta fără picior, uitați aici, așa, n-are picior, uitați-l, uitați, e proteză, așa, n-are picior, eu nu vorbesc aiurea, n-are picior, a venit să aducă niște șepi pentru nepoți ca să încălzească și dita mai l-a prins, măi, fraților, l-a prins la furat, uitați, e cu nepoții în căruță aici, uitați, uitați, domnii polițai l-au prins acum în comuna Coțofănești, uitați, domnii în comuna Coțofănești. Așa. Omul care filmați, are aviz din soțire? Vedem acum. Uitați, oameni buni. Nu mai e de făcut altceva decât atât. Să prindem un simplu om cu niște jăpi, cu niște crinși de astea aici. V-am arătat, omul n-are nici picior, n-are nicio posibilitate. Așa se întâmplă în comuna Coțofănești. Așa este cazul. Copiii au înghețat de frig, oameni buni. Uitați, strigă în disperare că copiii au înghețat de frig. Uitați. Nu le dădeau voie să plece și... Uitați, uitați. Au plecat fără voia lor. Nu le-au dat voie să plece. Uitați ce se poate întâmpla. Ce se poate întâmpla în comuna Coțofănești. Uitați că pleacă înapoi după ei. Să-i oprească iar. Când au stat la alea lor. Uitați cum se duce poliția înapoi după ei. Băi, ei de râs, băi, oameni buni. Ei de râs. Ei de râs, uitați. Copiii au înghețat de frig și ei s-au dus înapoi după ei ca să-i oprească. O, domnule, să nu scape cu lemnele alea, cu crângi.